Tocmai ne-am luat un televizor nou de 300 de euro. Ăsta era televizor care îl foloseam până acum. E foarte vechi, are vreo 15 ani, dar a fost minunat, minunat. Trebuie să aranjez aici fire, prostii, bla bla bla. Că aveam sistemul ăsta de cinema, dar televizorul nou are sunet 3D și cum ăsta e destul de vechi, nu prea mai merită lăsat. Deci așa arată before, after. Ăsta e televizorul nou. Am văzut locul ăsta pe Instagram de milkshake-uri care arată uimitor. Acum merg să văd dacă îl găsesc. Dați-mi, mă rog. Suntem la bilete, cumpărăm bilete. Așa am decis să mă îmbrac. Am găsit locul, e acesta. Deci locul ăsta ar trebui să fie cel mai bun milkshake din Brașov. Hai să aflăm dacă e adevărat. Și uitați ce am primit. Uitați-l, e miraculos. 3000 de carbohidrați. Uitați pasărea în habitatul ei natural. Nu chiar, dar totuși. Am cerut ca mâncare, paste carbonara. Ultra wide. Merg grep de la o partidă de basket, mi-am umflat mingea, deci e bună de joc. M-am îmbrăcat astăzi, tot un verde. Acum merg să-mi caut o pereche de papuci de basket. Hai să găsim. Uitați un KTM, cum se numea? Cum se numea asta? I-am uitat numele. Expo, parcă. Din câte am înțeles de la mea, arată chiar cât a dus la pe Mihai. Acum suntem pe drumul spre școală să mă duc să-mi iau diploma. Înainte de asta mergea în poliție să un cazier pentru condus. Motocicletă, Aici ai sediul de poliție unde trebuie să facem actul lângă AFI. Trebuie să-mi iau un cafea, un cafea. Lapte, lapte, lapte. Tan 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 tararan, tan tan tararan, tan tan tararan. Frapeul care mi-am luat e ok. Nu are mare gust de mare chestie, dar merge. Am ajuns la poliție. Asta e coada, nu e așa lungă. Am ajuns la poliție. Uitați camera. Am intrat în AFI Brașov să mă uit de noua iPad mini. Uitați, AFI Brașov. Am ieșit din AFI, zice că tableta nouă, iPad-ul mini, nu știe când îl vor avea. Păcat, dar am văzut MagSafe-ul pentru prima oară, asta e fain. Și căștile Apple la fel, pentru prima oară le-am văzut. O fântână arteziană, super. Ia uitați, ia uitați. Uitați ce am găsit, stați. Nu se vede. Uite, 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 uite. Avea... Trage omul la dentist, avea gura întreagă deschisă. Oameni, am găsit ceva, habar n-am ce e. N-am mai văzut așa ceva în viața mea. Ziceți în comentarii dacă știți și asta. Scuza mine, după că primesc comentarii. Iar acum, oameni buni, am ajuns la EMAG. Probabil știți EMAG, sau de fapt probabil că nu-l știți. E doar un magazin mic românesc. Bine, nu e chiar românesc, de fapt e în mai multe țări și așa, dar asta e, știți voi. Ia uitați, ce drăguț. Acum la EMAG să-mi iau PlayStation 5 și l-au vândut pe ultimul. Deci e incredibil. Nu-mi vine să cred. Atâta televizor îmi trebuie mie, oameni buni. LG televizorul nou are 300 de inch. Wow. Ca să bată Samsung The Wall, care are 200 și vreo 70 sau ceva de genul, nu știu, nu sigur.
că momentan cel mai mare convențional care poți să-l cumperi de LG e Signature, care costă 100.000 și are 88 de inch, dar de la Samsung, dacă cumperi 100.000, are 270 de centimetri, deci nu știu cât vine în inch. Arteziană, fântână arteziană. Asta ce dă ăsta fain. Asta e școala mea, oameni buni, Grigore Antipa. Școala mea, oameni buni. Uitați. Am luat diploma, oameni buni, dar tot sunt enervat că n-am putut să iau PlayStation-ul. Dați ce păr fain. Păr. Vreți să aflați pe ce puteți da 3 euro? Pe porcăria asta. Străi felici și 3 euro. Și ăsta e sfârșitul vlogului. Mulțumesc că ați vizionat și adio. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath.